Astăzi vreau să vă povestesc despre Zoran Mamdani. They just put on the TVs behind me that Zoran Mamdani won the New York City mayor's race. The sun may have set over our city this evening, but as Eugene Debs once said, I can see the dawn of a better day for humanity. Adică povestea unui socialist născut în Uganda care a ajuns să cucerească New Yorkul. Și s-ar putea ca de acolo să cucerească și restul lumii? Dar de ce contează asta pentru noi? E bine, astăzi schimbăm puțin tipul de clip, pentru că ce vreau să vă povestesc astăzi o să intre în manualele de istorie, nu în alea de istoria tehnologiei, ci în cele ale politicii. Și este un trend care începe să se simtă și la noi prin marile orașe, prin universități, prin ONG-uri, prin tot felul de locuri. Mai bine să afli asta înainte să o vezi la știri, da? Eu cred că sunt lucruri de învățat din povestea lui Zoran Mamdani și ce se întâmplă exact în momentul ăsta în New York pentru București și pentru orașele mari de la noi. Am fost în ultimii ani de mai multe ori în New York, am prieteni care trăiesc acolo. Unul dintre ei, drag, mi-a spus anul trecut când l-am vizitat că a trebuit să se mute în New Jersey. De ce? New Yorkul a devenit comunist, bro. Asta era anul trecut. Nu vă arătați șocați când auziți despre chestia asta, pentru că e abia începutul. Într-un fel era inevitabil. Hai să încercăm să înțelegem de ce, pentru că trendurile alea din America au prostul obicei să ajungă și la noi. Ok? Îi dăm bătaie? Hai să începem. Tonight, against all odds, we have grasped it. The future is in our hands. Bun, un pic de istorie. 4 noiembrie 2025, New York, cel mai bogat, cel mai mediatizat, cel mai capitalist oraș al Americii, și-a ales ca primar un tip de 34 de ani născut în Kampala, Uganda, musulman, fiu de intelectuali, fost rapper și, da, socialist declarat. Băi, de ce l-a ajuns din Kampala? Dacă poți să ajungi din Kampala la New York, eu am văzut Kampala. Nu vrei să ajungi în Kampala, nu încă. Anyway, Mamdani nu doar că a câștigat, dar i-a bătut pe 2 dinozauri ai politicii din New York, în timp ce Donald Trump îl amenința public că îl dă afară din țară. He's a communist. We're going to go to a communistic state. That's so bad for New York. Obama îl suna să-l felicite. Bernie Sanders și AOC făceau meeting-uri pentru el. Dacă nu știi cine sunt, îți explic imediat. A fost ca un film în care establishmentul, adică sistemul, a dat tot ce are și a pierdut. Povestea lui Zoran Mamdani nu e doar despre uite ce tare e America, e despre cum a ajuns discursul socialist, care la noi e legat de frigiderul gol și cozile la lapte, una din cozile alea era să mă omoare și pe mine în copilărie, a ajuns ca acest discurs să pară soluție modernă într-unul dintre cele mai scumpe orașe din lume. Și o să vă arăt unde seamănă cu ce am trăit noi, dar și unde e complet altceva. Pentru că nu am o idee fixă în legătură cu chestia asta și nu am încă o concluzie. Dar hai să începem de la început. I am Donald Trump's worst nightmare as a progressive Muslim immigrant who actually fights for the things that I believe in. Zoran Kwame Mamdani se naște pe 18 octombrie 1991 la Kampala, în Uganda. V-am zis că am fost acolo și sărăcie lucie încă și azi. Numele de mijloc, Kwame, îl dă taică-so, în onoarea lui Kwame Nkrumah, primul președinte al Ghanei. Deci, încă de pe la botez e băgat în zona asta de independență, postcolonialism, Africa liberă. Părinții nu sunt chiar oricine. Mama, Mira Nair, e regizoare de film. Nu știu dacă ați auzit de Monsoon Wedding, Salam Bombay, Queen of Katwe. Tata, Mahmoud Mamdani, unul dintre cei mai tari profesori de pe la Columbia pe colonialism, Africa, drepturile omului. Știți voi chestiile alea care sună woke. Plus că familia e de origine indiană, una din ramurile alea care au trăit în Africa de Est, un pic opresate. Deci avem așa, rădăcină indiană, copilărie africană, minte formată în America. Cocktail cultural, ca să nu zic altceva. În 1999, la 7 ani, se mută în New York. E momentul care îi schimbă traiectoria. Intră în sistemul public de acolo și ajunge la Bronx High School of Science, școală cu olimpici și viitori IT-ști. Apoi la un colegiu numit Bowdoin, în Maine, unde face Africana Studies
și încă un curs pe guvernare, adică învață cum funcționează puterea. Dar cumva dintr-o prismă africană, nu prin prisma Washingtonului. Era mult înaintea vremurilor el atunci, fără să știe. Și foarte important, devine cetățean american abia în 2018. Ține minte asta, pentru că în 2025 o să vină niște congresmeni republicani și o să zică: stai puțin, omul ăsta când s-a naturalizat, nu ne-am zis că are opinii pro-Palestina. Deci poate îl putem deznaturaliza să nu mai fie american? Oricum, președinte nu poate să ajungă, dar măcar să-l oprim să nu ajungă primar. Și da, chiar asta s-a discutat. You're currently the only candidate using the term genocide to describe what's going on in the war between Israel and Hamas. I do not disagree in that this is a highly charged issue and the use of the term, but I do believe that it is the most accurate description of what is going on. And what we've also found is that a majority of Democrats believe that that is the correct term. So it in fact does reflect what, by and large, people are seeing when they see more than 40,000 Palestinians having been killed. Hai să vorbim despre Mr. Cardamon. I'm going to make you a countryside chicken curry. My name is Praveen. No. Hello, everyone. Pound and a half of chicken. Stir and fry it again. Mom? Identitatea lui ca artist și primul indiciu că nu știe să tacă. Înainte să intre în politică, Zoran face muzică, sub numele Young Cardamon sau Mr. Cardamon. Face un clip viral, Nani, bă, clipul e chiar mișto, cu actrița Madur Jeffrey, o legendă. A fost music supervisor la filmul mamei lui, Queen of Katwe, deci omul știe cameră, știe tempo, știe să facă un mesaj să circule, știe să fie cool cu oamenii pe low cost. În 2017 scoate o melodie, Salam, în care vorbește despre ce înseamnă să fii musulman în America, după atentatele de la 9/11, după islamofobie, și pe acolo strecoară și o referință la Holy Land 5. E un grup condamnat pentru finanțare de Hamas. Atunci, n-a băgat lumea prea tare în seamă, dar în 2025 adversarii lui scot piesa de la naftaline și spun: uite, socialistul noului New York simpatizează cu teroriștii. Deci da, și-a asumat de la început poziții care în America sunt considerate incomode. Mai mult decât atât, asta într-un oraș în care sunt foarte mulți izraelieni, evrei. Tot ce vedeți după, în campanie, dansul pe tot felul de melodii după victoria din noiembrie, vorbitul foarte natural cu camera, TikTok-urile, Instagram, toate vin din persoana aia de artist. Practic, omul și-a adus persoana aia în politică. A adus carismă, imagine, flow. Ce vor oamenii tineri? Socialism. Terrifying word. A lot of people are afraid of the word socialism, and a lot of people have misconceptions about what it means. Dar hai să vorbim și despre originea lui politică. Și aici o lecție importantă. După facultate, Mamdani nu se duce la Goldman Sachs, putea să se angajeze destul de ușor, ci se duce în Queens și lucrează ca un consultant pentru cei care riscă să-și piardă casa. Adică stă la masă cu imigranți care riscă să-și piardă singura lor avere, casa, în fața băncii. Sau poate că unul riscă să-și piardă licența de taxi pentru că au luat împrumuturi nasoale. Asta e o mare problemă acolo. Sunt mulți români în Queens, pun pariu că unii dintre ei au trecut pe la Mamdani. În mărturiile lui spune cam așa: am văzut cum investitorii speculativi tratau cartierele noastre ca pe un portofoliu, nu ca pe comunități. Sună cunoscut. Ăsta e momentul Marvel când Mamdani devine Super Mamdani, supereroul socialist. De aici pleacă toate cele 5 mari promisiuni de mai târziu. Și astea se încheie, pentru că el este un fel de om cu 5 chestii de rezolvat. Chirii înghețate, locuințe sociale, magazine, o să vorbim despre ele, autobuze gratis, salariu minim mai mare. I'm a democratic socialist, and what socialism means to me is a commitment to dignity, a state that provides whatever is necessary for its people to live a dignified life. So the typical big three that we talk about are housing, healthcare, education. Adică nu a inventat programul la o masă de think tank cu tot felul de specialiști. L-a scos din dosarele cu oameni disperați, s-a dus la sursă. O chestie pe care prea puțini politicieni o fac și la noi. Vedeți că deja vă dau tot felul de indicii. Hai să mergem în 2020, primul asasinat politic. Atunci îl bate pe democratul vechi de pe zonă. În 2020 se înscrie în cursa pentru Parlamentul local din New York.
în districtul 36. Se duce direct la sursă, îl provoacă pe democratul care era deja acolo de ani de zile, Aravela Simotas, și îl bate. Cum? Cu rețeta pe care o va aduce la nivel uriaș în 2025. Candidat DSA, Democratic Socialists of America. DSA asta înseamnă Democratic Socialists of America. O să mai auziți de chestia asta. We have won because New Yorkers have stood up for a city they can afford. Cum a făcut-o cu bani mici de la mulți oameni. Voluntari mulți, nu consultanți scumpi. Adică de acolo de jos, de la firul ierbii. Mesaj foarte clar. A vorbit despre chirii, despre problemele imigranților, despre servicii. Așa câștigă primele alegeri în partid cu puțin peste 1000 de voturi și apoi nu mai are contracandidat. Atunci devine clar. Modelul DSA, ăsta cu socialiștii, începe să funcționeze în New York, dar în Queens, în cartierul de imigranți. Imigranți care veneau deja din socialism, dar nu știu de ce le-a trebuit socialism. Probabil că i-a frustrat capitalismul. Și acum ajungem în 2025. Manualul lui Mamdani. Cum cucerești un oraș de 8 milioane acum? Marhaba, ana ismi Zahran Mamdani. Hola Nueva York! Ya pueden salir a votar y estoy pidiendo su apoyo. My team says I move my hands too much in these videos, so for this one, they're staying in my pockets. Every 4 years you vote absentee from your parents' address in Philly or 3 apartments and go in Atlanta. But come on, you live here. I get it, I do! Keep them in your pockets. Especially after this last election. Let's win this thing. I do! Keep them in your pockets. În octombrie 2024, acum un an și un pic, anunță că el ar vrea să fie primar. Toți analiștii zic, haha, long shot. În iunie 2025 câștigă însă alegerile interne din Partidul Democrat într-o cursă cu 10 candidați. Și pe 4 noiembrie 2025 câștigă alegerile generale cu doar 50,4%, dar după o prezență record cu peste 2 milioane de oameni la vot, cel mai mare nivel din 1969. Cum a făcut chestia asta? A folosit oamenii ca media. Campania lui, condusă de Maya Handa, a spus în loc să aruncăm bani pe TV, ne facem noi media. A mobilizat peste 100.000 de voluntari care au bătut la 3 milioane de uși. Tu ai auzit bine, 3 milioane de uși. Cred că au bătut la toată lumea. Așa ajung la oamenii care nu se uită la CNN, dar stau pe TikTok și la bodegă. This is nuts. Yes, we're just popping in and knocking on doors of people who've donated to the campaign. We were wondering if we could chat with you. We're making a video about people who've supported. We want to tell a story of who the people are. Hello. Hi, welcome. I absolutely appreciate you being down here. It's so lovely to be here. I sent you $25. Well, thank you so much. Așadar, bani mici, dar mulți. A ajuns la plafonul legal de cheltuieli numai din donații de câte 10-20 de dolari. New-yorkezul de rând îi dădea bani lui. În timp ce principalul lui contracandidat, veteranul Cuomo, un dinozaur al politicii, nu știu dacă ați auzit de el, dar omul e foarte vechi în politică în New York, ăsta a cheltuit milioane ca să susțină campania, cu tot felul de figuri cunoscute. Mamdani avea pe partea cealaltă o armată de voluntari. Și s-a folosit de viralitate. A folosit clipuri scurte în care inventează cuvântul halalflation ca să explice scumpirea mâncării. Clipuri în care aleargă maratonul și vorbește despre chirii, așa ajungi la generația Z. Și apoi vine inamicul perfect. Când Trump a anunțat că dacă Mamdani câștigă la New York, îi poate fi retrasă cetățenia și New Yorkul poate rămâne fără bani federali, pentru campania lui Mamdani a fost ca un cadou, i-a pus-o pe tavă. Pentru că mesajul lui era, Trump se teme de noi. Și când președintele spune vreau să-l deportez, e bine, toți imigranții din coaliție au zis ok, atunci de-aia îl votăm. La final pe scenă, Mamdani zice, New York va rămâne un oraș al imigranților, construit de imigranți, condus de un imigrant. Și apoi... So Donald Trump, since I know you're watching, I have 4 words for you. Turn the volume up.
Asta e imagine de campanie pentru 10 ani de aici înainte. Asta va intra în istorie, pentru că ce urmează de aici înainte încă nu este scris. New York will remain a city of immigrants, a city built by immigrants, powered by immigrants. And as of tonight, led by an immigrant. Ok, dar ce face Mamdani? E socialism sau nu? Asta e partea pentru noi români. Că noi când auzim socialism ne aducem aminte de Ceaușescu, nu de Viena. Hai să separăm un pic lucrurile. Pe de o parte avem socialismul vechi, gen URSS, România, Tanzania. Statul ia aproape tot, planifică tot, îți spune unde lucrezi, ce produci, cu cine faci comerț și dacă nu ești de acord, te bagă la pușcărie ori la canal. A mers un timp, pentru că așa a fost alfabetizată populația din mediul rural și s-a industrializat orașul mare. Dar s-a blocat la calitate și la libertate. La noi a degenerat în dictatură și în mizerie, mai ales umană. Acestei mari manifestări populare din București, considerând aceasta ca o Acum, de partea cealaltă, avem social-democrația europeană, gen Suedia, Danemarca, Austria, unde avem piață privată, dar taxe mari și servicii publice foarte bune. Oamenii plătesc, dar primesc și nu comentează. Asta e ceea ce Mamdani spune că vrea să facă, doar că într-un singur oraș, în cel mai capitalist oraș, în inima economică a Americii, în New York. Socialismul municipal al lui Mamdani sună cam așa. Nu pot schimba America, dar pot schimba New Yorkul. El zice așa, în limita bugetului, vreo 100 de miliarde pe an, și a legilor de aici, fac orașul accesibil. Nu cred că vrea să desființeze proprietate privată, nu cred că va reuși. Nu o să interzică firmele. Nu scoate McDonald's-ul afară din oraș. N-ar fi neapărat o idee proastă. Doar pune niște frâne la chirii, transport și mâncare. Aici apare diferența față de socialismul nostru. E vorba de cât de departe te duci, care ți-e scopul și ce faci cu libertatea. Scara, doar orașul așadar, nu țara. Scopul este accesibilitatea, nu să obții omul nou comunist. Libertatea, vin alegerile peste 4 ani și vei fi cenzurat la vot de cetățeni. Ai în continuare presă liberă, ai în continuare opoziție, ai în continuare afaceri private. Astea trebuie să reziste, mai ales în social-democrație, eventual și în socialism. Dar mai e o diferență. Mamdani se inspiră explicit, zice el, din modelul Viena, cu cele 200.000 de locuințe sociale de calitate pentru toată lumea. Asta e o chestie care în Europa e aparent normală. Chiar și noi pe aici mai vorbim, am avut programul ANL la un moment dat. Dar în America chestia asta este radicală. Pentru că acolo nu se concepe să-ți dea statul casă, trebuie să ți-o faci tu. Visul american înseamnă că trebuie să ți-l construiești tu. Apoi vorbește despre magazine ale orașului, dar el nu vrea alimentare cum aveam noi, unde vă spuneam că era să mor la coadă. El vrea niște zone unde să țină prețurile sub control, ca să nu mai poată supermarketul de cartier să pună $9 pe litru de lapte. E o intervenție de concurență. Aici am o problemă cu chestia asta. Pentru că este ușor să le oferi săracilor promisiunea că o să le dai laptele mai ieftin. S-ar putea să o faci. Problema știți care e? Că a încercat și Victor Orban. Ce s-a întâmplat când a plafonat prețurile? Marfa a dispărut de pe rafturi. Tu poți să încerci în socialism să plafonezi prețul la lapte, dar firmele acelea, dacă nu vor mai fi profitabile din vânzarea laptelui, și nu prea se face profit de la lapte, se vor apuca să facă brânză sau unt sau orice altceva din lapte. Da, este o mare problemă cu prețul la mâncare, dar nu sunt de vină firmele care ridică prețurile, pentru că inflația lovește pe toată lumea și pleacă de la prețul energiei și al forței de muncă. O să auzi un pic mai încolo despre salariul minim pe economie pe care tot el vrea să-l ridice? Păi fermierii aia care trebuie să producă lapte, cu cine ar trebui să producă laptele ăla? Cu ce energie? Cum ar trebui să-l transporte? De unde ar să mănânce animalele alea? Problema apei este iarăși o chestie uriașă. Toate astea
într-o Americă pe care, dacă urmărești un pic niște investigații, o să afli că deja industria laptelui, cărnii, brânzei și o grămadă de chestii din agricultură sunt puternic subvenționate și susținute și controlate de tot felul de carteluri. America este exportator net de mâncare și tot nu reușește să coboare prețul la mâncare. Nu suntem doar noi în problema asta, toată lumea civilizată are o problemă să producă mâncare accesibilă pentru toată lumea. Dar să revenim. Eu cred că dacă vreau să fac o treabă deșteaptă, făceau un magazin online, nu neapărat un magazin de stradă, că deja e competiție acolo pe online. Dacă vii un pic mai ieftin decât Amazon Fresh, poate reușești. Apoi să vorbim un pic despre autobuzele gratis. Nici cu astea nu inventează nimic. Uite, spre exemplu, în Estonia, la Tallinn, chestia asta e de ani buni. În Luxemburg, tot transportul e gratis, doar că în America, dacă spui asta, ești socialist. Hai să mai dăm un pic de double click și pe chestia asta cu transportul. O să vă zic o chestie la care poate nu vă așteptați. Eu sunt pentru transport gratis pentru toată lumea. Am ascultat un podcast și am ascultat niște specialiști. Există inclusiv o mișcare în Suedia a unor, cum să le spunem, niște haiduci din ăștia, care militează pentru a nu-ți plăti biletul pe transportul în comun. Și nu o fac neapărat pentru că vor ei să păcălească sistemul, ci pentru că încearcă să demonstreze că dacă facem transportul public gratuit pentru toată lumea, nu cheltuim chiar atât de mult, ba dimpotrivă vom câștiga cu toții. E destul de complicat de explicat, dar până și Bostonul studiază chestia asta. Deci nu e doar în Europa. În esență, transportul gratuit nu costă chiar atât de mult, dar oferă mobilitate celor cu venituri foarte scăzute, că ei sunt primii clienți ai autobuzelor, pe lângă pensionari, să zicem. Dar îi poate convinge și pe cei care acum au mașină să zică de ce să mai merg cu mașina dacă chestia asta e gratis? Și dintr-o dată rezolvi problema de trafic mutând oamenii în autobuze, iar autobuzele le poți finanța poate din alte părți din economie, pentru că nu sunt o povară chiar atât de mare, mai ales de când autobuzele au devenit mai fiabile și cele electrice consumă mai puțin. Poate fi o idee bună să oferim transportul gratuit chiar și la București? Sunt convins că deja cel puțin un candidat stă și notează, poate unii fură niște idei bune de la un socialist. Take it in. A true icon of New York, the Staten Island Ferry. The Staten Island Ferry is a beacon on the waters of New York City, shuttling about 45,000 people a day. And the best part? It's free. For decades after opening in 1898, the Staten Island Ferry was just a nickel. Then, in the 1970s, the fare rose to a quarter. And in 1990, 50 cents. But since 1997, the ferry's been free. And New Yorkers have come to know it as a dependable means of transit. And it's the best way to see the Statue of Liberty. So when people say buses can never be free, don't ask them to take a hike. Ask them to take the ferry. On June 24th, let's get some more free transit. Așadar, hai să explicăm un pic platforma lui Big Five pe românește. 1. Avem înghețarea chiriilor, pentru că el are puterea să numească oamenii care fixează chiriile în New York. Acolo poți să fixezi chiriile, nu ca la noi. Dacă își pune oamenii lui, poate să dea 0 la creștere la chirii pentru apartamente. Nu ia casa nimănui, doar spune nu mai crește anul ăsta. Iarăși văd o problemă aici, pentru că eu o să zic ok, dar nu mai fac renovări și casele alea o să rămână de izbeliște. Eu nu cred că este o soluție. Cred că numărul 2 este o soluție. Promite 200.000 de locuințe sociale pe modelul vienez. Vrea să emită obligațiuni de 70 de miliarde și să construiască în 10 ani case pentru toată lumea. Asta e partea grea. Îi trebuie teren, îi trebuie acord cu statul, trebuie să nu-l blocheze cei din Consiliu și restul oamenilor cu interese. Dar ideea e clară. Să scoată o bucată mare de locuințe din piața speculativă. Nu știu dacă va reuși să le facă mai ieftine, dar s-ar putea să meargă. 3. City Communes, adică magazinele orașului. Orașul să plătească chiria pentru magazine, cumpără angro și să vândă ieftin, un fel de Lidl socialist. El a numit scumpirea mâncării halalflation, ca să lovească în cei care dețin acele magazine cu prețuri mari, spre exemplu de la colțul străzii, adică exact oamenii care l-au votat. Dar, într-un fel, vrea să spună și pe voi o să vă ajut cu chestia asta. Sunt curios cum o să le meargă. Din nou, online mâncarea poate fi ieftină în America dacă știi de unde să o iei. New York is suffering from a crisis, and it's called halalflation. Today, we're going to get to the bottom of this. Chestia asta cu mâncarea, încă o dată, am explicat-o mai devreme, mi se pare greu de rezolvat, pentru că întotdeauna plafonarea prețurilor duce la dispariția mâncării de pe rafturi. Mai bine vorbim despre autobuze gratis și copii îngrijiți. Asta mi se pare tare, chiar e nevoie.
El vrea ca toate autobuzele să fie gratuite și toate familiile să aibă îngrijirea copiilor, child care, între 6 săptămâni și 5 ani. Astea două o să crească participarea la forța de muncă, adică poate să aducă femeile și bărbații mai repede la muncă și să reducă stresul familiilor tinere, adică cei 84% care l-au votat. Whether it's childcare, whether it's public transportation, whether it's our utilities, whether it's our housing, whether it's our healthcare, these are not things that should be up for debate. Because we see what happens when we let the market be the sole determinant of the distribution of dignity. Apropo de chestia asta, da, a fost votat mai ales de femei care au mare nevoie de acest sprijin. Și după pandemie, dar și după vechea recesiune care încă nu s-a încheiat, cele mai multe femei din New York se plâng de condițiile foarte dure de muncă și cât de scump este să crești un copil în orașul ăla. Am auzit povești de la femei care fac naveta și câte o oră și jumătate să lucreze la un spital sau ca o îngrijitoare sau, nu știu, în orice fel de job din servicii, ca apoi să se întoarcă în afara orașului la familia lor. Asta înseamnă să lipsești din casă cel puțin 10-12 ore și în acest timp copilul tău trebuie să fie în grija cuiva. Practic trebuie să muncești în New York ca cineva să aibă grijă de copilul tău și nu rămâi cu nimic. Asta este problema unui oraș foarte mare. Asta este o problemă și în București, pentru care avem niște soluții cât de cât. Dar sistemul nostru educațional nu mai este așa convingător. Va fi o problemă destul de serioasă atunci când ne vom da seama că școlile noastre nu produc oameni pentru viitor. Mai avem timp până să avem conversația asta? Nu știu. Mai bine mergem mai departe. Hai să vorbim despre una dintre chestiile cele mai atrăgătoare din promisiunea lui. Ca orice socialist, a promis salarii mai mari. Salariul minim $30 pe oră până în 2030. Și asta o să-l pună direct în conflict cu oamenii de afaceri. Dar e și mesajul care prinde cel mai repede pe TikTok. Munca trebuie să-ți plătească viața în orașul ăsta. Ok, nu știu, $240 pe zi să vii la muncă în New York? Aici apare o problemă. Și hai să dăm iarăși dublu click. And the reason that we put forward $30 by 2030 is that that's the minimum that a New Yorker needs to be paid to be able to afford to live in this city. And what we are looking at right now is the possibility of the place that we know and love becoming a museum of where working class people used to be able to live. Tot ce am înțeles eu despre economie, despre capitalism și despre socialism, din toate cărțile pe care le-am citit și cu toți oamenii cu care am vorbit, este că atunci când pui salariul minim pe economie, nu ajuți cu adevărat oamenii. Pentru că în momentul în care forțezi firmele să plătească $30 pe oră, o să uite și o să zică, ok, pentru ce îți dau $240? Pentru că dacă eu îți dau ție $240, tu trebuie să-mi produci mie cel puțin 300 într-o zi de muncă. Cum poate să facă un tânăr ieșit sau nu de pe băncile școlii, ori un imigrant, angajat într-un magazin sau în orice fel de afacere din New York, să producă bunuri și servicii de peste $300 într-o zi de muncă, mai ales la începutul carierei? Cum poți să obligi firmele să ofere un astfel de salariu unor oameni care încă nu sunt productivi? Și mai e o problemă. Și e greu de acceptat lucrul acesta. Mulți dintre oamenii aceștia tineri care vin în câmpul muncii, vin cu tot felul de idei despre work-life balance. Ok, vin despre tot felul de idei despre sindicat, despre tot felul de cursuri, de tot felul de beneficii pe care cine ar trebui să le ofere. Pentru că nu sunt doar cei $30 pe oră. Oamenii aceia vin cu altă disciplină a muncii, altă etică și alte dorințe și alte opțiuni de viață. Dintr-o dată să faci business în orașul ăla o să devină, cred eu, pe zona de produse și servicii aproape imposibil. Sau poate că salariile alea mai mari o să crească atât de mult calitatea, însă sunt tare curios cine o să vrea să plătească la Starbucks un latte de $30. Că acolo se va ajunge. Altfel cum? Assalamu alaikum, Milenge. Thank you, Ji. Hi. I vote for you. Thank you so much. Thank I you. just tell my wife you're here. Thank you. Please give this to her. Thank you so much. Hai să dăm mai departe. Trebuie să vorbim și despre partea murdară. Partea cu Palestina, Israelul și evreii din New York. E un subiect sensibil, o să mergem pe sârmă. Spre deosebire de alți democrați, Mamdani nu s-a ascuns pe sub masă la subiectul Palestina. Încă din facultate a fost într-un grup numit Students for Justice in Palestine. În 2023 a criticat Israelul pentru ce făcea în Gaza. În Parlamentul Legislativ statului New York,
Chiar a fost unul dintre sponsorii unei legi care spunea "Not on our dime", ca să oprească donațiile către așezările izraelienilor care mergeau în teritoriile ocupate. Asta l-a pus pe lista neagră a unei părți din marile organizații evreiești. A fost criticat dur de ele, unele dintre ele foarte influente, dar și de mulți politicieni evrei. Unii chiar au zis: noi am fugit din URSS ca să nu avem socialism și acum vine la noi în oraș? Da, mulți dintre evrei din New York sunt veniți și de la noi, din România. Dar, și asta e important, sondajele au arătat că o treime dintre evrei din New York l-au votat la aceste alegeri. Asta arată că și în comunitatea evreilor din New York e o ruptură între generații. Ăia bătrâni nu i-au putut convinge pe cei tineri să nu voteze socialismul. Apoi, mai sunt tot felul de grupuri din astea care au ieșit în aceeași seară și au spus: stați, nu vă bucurați, asta nu e o victorie a socialismului, e doar o victorie pe nervi. Oamenii au votat pentru că viața este scumpă, nu pentru că iubesc socialismul. Ei spun așa, că votul s-ar fi spart între ceilalți candidați, Cuomo și Sliva, nu cred că ați auzit de el, dar a luat procente mici, era republican, dar Cuomo era și el democrat. Deci, Mamdani a câștigat pentru că ăia doi și-au furat voturile între ei. Eu aș merge pe o chestie mai simplă. New-yorkezii erau deja exasperați de scandalurile foștilor primari. Dacă citești un pic, n-a scăpat niciunul, au fost tocați mărunt. Iar tinerii vin la vot doar când e cineva cool. Plus că viața este scumpă și buzunarul și cu stomacul te vor scoate întotdeauna la vot. And yet over the last 12 months, you have dared to reach for something greater. Tonight, against all odds, we have grasped it. The future is in our hands. Mamdani și progresiștii zic însă: nu, oamenii au votat pentru că le-am dat un contract social nou. Orașul îți asigură cele 5 chestii ca tu să poți trăi aici. Adevărul poate e undeva la mijloc. Da, Mamdani a profitat la maximum de context. Dar da, a arătat și că un mesaj de stânga poate mobiliza 2 milioane de oameni într-o perioadă de recesiune percepută, cel puțin. Acum hai să mergem un pic spre viitor. Dacă vedeți aici în spate, este o doamnă domnișoară, Alexandria Ocasio-Cortez. Ea se uită deja în viitor la 2028 și își pune mari speranțe. Până acum, aripa ei, cea a socialiștilor, avea parlamentari, dar nu avea primari mari. Acum are însă primăria New Yorkului. Dacă Mamdani, în următorii 2 ani, reușește să înghețe chiriile, să pornească construcțiile și să dea drumul măcar la autobuzele alea gratis, ea poate să spună: vedeți, merge socialismul în America, hai să mergem la nivelul următor. Dacă Mamdani se blochează, dacă banii nu-i ajung și o să se termine la un moment dat, dacă businessurile chiar încep să plece, s-ar putea să se întâmple și asta, atunci republicanii o să zică în 2028, Trump abia așteaptă: nu vreți New York în toată America, că uite ce nenorocire s-a întâmplat acolo. Deci mandatul lui Mamdani este și testul pentru Alexandra Ocasio-Cortez, care vrea să ajungă președinte în 2028 pe o platformă socialistă în America. New York Congresswoman Alexandria Ocasio-Cortez has been leading packed rallies around the U.S. with Senator Bernie Sanders. Her rising profile has some wondering if she might be the party's best bet to counter President Trump. Ok, de ce ne interesează pe noi aici în România? Păi noi trăim în orașe care au aceeași boală ca New Yorkul, doar că la altă scară. Locuințe tot mai scumpe, prea scumpe pentru salarii prea mici. Bucureștiul se tot umflă, Clujul e deja scump de ani de zile, Timișoara vine din urmă la fel Iașul. Și tot ce auzim e: așa e în piață. Mamdani vine și zice: nu e doar piața, e și decizie politică. Primăria poate să decidă câte locuințe face, la ce preț, cât costă transportul, cât taxează dezvoltatorii. Asta e lecția. A doua lecție: identitatea. În Europa se tot spune multiculturalismul a eșuat. El a câștigat pentru că nu s-a ascuns că e musulman, că e imigrant, că e socialist. Din Uganda. A folosit asta ca scut când l-au atacat, că are barba prea mare în flyere, e musulman. El a zis: vedeți că sunt rasiști. Și apoi, când a câștigat, le-a mulțumit nu doar newyorkezilor, ci yemeniților, senegalezilor, uzbecilor,
etiopienilor în discursul de victorie. Thank you to those so often forgotten by the politics of our city who made this movement their own. I speak of Yemeni bodega owners and Mexican abuelas, Senegalese taxi drivers and Uzbek nurses, Trinidadian line cooks and Ethiopian aunties, to every New Yorker in Kensington and Midwood and Hunts Point, know this. This city is your city, and this democracy is yours too. E un model de politică a imigranților, mai asumați decât ce vedem în Europa în momentul ăsta, unde imigranții încearcă să se amestece în mulțime. Și a treia lecție. Ce se întâmplă în New York nu rămâne în New York. Politicile alea se copiază, infectează. Dacă le iese bine în 2-3 ani, o să vedeți candidați la Londra, la Toronto, la Barcelona sau la București, care o să zică facem ca Mamdani. Eu sunt tare curios dacă nu vedem chiar în 2025. Așadar, acesta este manualul de joc al lui Mamdani. Biografie globală, campanie cu oameni, un inamic foarte vizibil, sistemul, un program de 5 puncte clare și un oraș în criză de accesibilitate, adică de prețuri. Nu e comunismul pe care l-am avut noi, dar ar putea să fie. Dacă iese, poate că schimbă discursul stângii în toată lumea. Dacă nu iese, o să fie dat exemplu ani de zile. Vedeți? Socialismul nu merge. Nu a mers în Europa, nu merge nici în America. Însă, acum vă întreb pe voi. Dacă ar veni un candidat în București cu programul ăsta, cu chirii plafonate, locuințe publice, autobuze gratis, magazinele orașului, mai avut noi o tentativă, l-ați vota? Sau vă aduceți aminte imediat de alimentară și de șoșoni? Ce, nu vă aduceți aminte de șoșoni? Și de șosetele de lână? Eu sunt George, mulțumesc că a stat până aici. Ne vedem la următorul clip. Ok? Sper că acest gen de clip să-ți fie de folos. Sunt un urmăritor al vieții politice din America, dar mi se pare că sunt multe lecții de învățat pentru noi. Trendurile de acolo au prost obicei de a ajunge aici într-o variantă puțin fermentată pe românește. Până când vor ajunge, măcar să știi pentru ce să te pregătești. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Și te aștept la următorul clip în care o să-ți explic de ce toată gogoașa aia din presă cu Elon Musk trilionar este doar pe jumătate adevărată. La fel cum sunt și toate poveștile cu Mamdani. Genul acesta de material explicativ este susținut mai ales de membrii noștri și de sponsorul nostru de astăzi, Gadget Boutique. Pe www.gb.ro găsești o mulțime de gadgeturi foarte folositoare, încărcătoare, cablu și tot felul de accesorii pentru telefoane pe care noi le selectăm, le testăm și abia apoi le recomandăm. Intră acum pe Gadget Boutique sau folosește linkul din descriere ori butoanele de sub acest video. Ne poți susține și devenind membru pe acest canal și să vezi conținut în avans, așa cum fac deja alte câteva mii dintre cei care ne urmăresc, cărora le suntem recunoscători pentru susținere. Cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare, să vă fie numai bine!